Salut! Iată că am ajuns și la ultimul episod din seria mașinilor. Așa cum vă promiteam data trecută, când am realizat un mic program care calculează distanțele pe care le parcurg niște mașini pe baza parcursurilor lor, vom încerca astăzi să construim o mică aplicație Windows care să permită introducerea datelor și să afișeze rezultatele în locul acestei aplicații consolă. Vă mai aduceți aminte, aveam o aplicație consolă care permitea introducerea datelor despre mașini, iar fiecare mașină era reprezentată printr-o serie de parcursuri, fiecare cu timp și viteză. Totuși, data trecută am reușit să ne construim o clasă sau două clase, o clasă mașină și o clasă parcurs, în care am încapsulat logica de calcul, respectiv distanța pentru un parcurs dată fiind de timp înmulțit cu viteză, iar pentru o mașină, distanța totală este dată de suma distanțelor parcursurilor sale. Acest nume am zis că în acea aplicație nu l-am folosit, în această aplicație nu l-am folosit, sau l-am folosit doar pentru a inițializa un nume de genul mașină 1, mașină 2 și așa mai departe, dar nici măcar nu l-am afișat undeva. Dar poate va fi util în aplicația nouă pe care vrem să o adăugăm. Chiar la început vă spuneam că în Visual Studio avem conceptul de soluții care poate conține unul sau mai multe proiecte. Aplicația consolă mașini, începută în episodul 5, este reprezentată de acest proiect. Dar odată ce vom dori o altă aplicație de tip Windows, nu cred că este necesar neapărat să construim o altă soluție, ci putem în această soluție să ne definim noua aplicație, ba mai mult, putem ca aceste clase din fișierul mașina și parcursul, să le extragem într-o zonă de componente comună pe care ambele aplicații, cea consolă și cea Windows, să le folosească în egală măsură. Iar aceasta o vom putea face dacă vom crea un proiect de tip bibliotecă, class library. Hai să-i zic episodul 7, bibliotecă, mașini. Am zis episodul 7 ca să știm că în ăsta l-am introdus. Bun. Inițial el îmi creează un class 1 pe care eu îl pot înlocui sau îl pot șterge. Eu de data aceasta o să șterg fișierul cu totul. Și în schimb această mașină o să o mut de acolo în nou proiect. De fapt am copiat-o, dar pot să o șterg de aici cu totul, pentru că ce vreau? Vreau ca această aplicație să continue să folosească mașina din celălalt proiect. Pentru aceasta putem da dreapta pe References și să adăugăm o referință din episodul 5 mașini, aplicația consolă, către episodul 7 biblioteca mașini din cadrul soluției. Acum avem această referință. Vedeți că mai sunt aici referințe către System. Care sunt din .NET, către Microsoft C Sharp, care este un DLL care ne ajută pe partea de C Sharp, și în programul principal, aici unde avem clasa mașină, deja o putem folosi. E bine, o putem folosi și pentru că suntem în același namespace. În namespace-ul episodul 5 mașini, acolo unde era definită și mașina asta, în pofida faptului că aici avem numele episod 7 bibliotecă mașini. Dacă am creat o nouă clasă sau dacă ne-am fi uitat la class 1 de la început, așa, să-l adăugăm. Vedeți, îmi pune episodul 7, bibliotecă mașini, deci numele proiectului este copiat în namespace. Puteți și configura acest lucru dacă dați properties pe un proiect și găsiți aici numele assembly-ului, deci DLL-ul, fișierul DLL rezultat, va fi numit episod 7 biblioteca mașini.dll, dar și default namespace pentru clasele noi pe care le introduceți. Ei, acum nu o să introduc, o să-l copiez eventual pe ăsta și o să-l setez la
în clasa mașină, după ce șterg clasul 1 pe care nu ne-l dorim, îl șterg din nou, în loc de episodul 5 mașini, la acest namespace o să-i zic episod 7 biblioteca mașini. Ei, în momentul ăsta, programul principal are o problemă. Nu mai găsește clasele mașină și parcurs pentru că nu sunt în același namespace cu el. Și pentru asta putem da dreapta aici, un quick action, sau dacă pur și simplu mergem deasupra și deschidem acest beculeț, vedem că putem să utilizăm namespace-ul, deci nu ajunge să facem o referință la librărie, trebuie să folosim și un using, o clauză, aici în partea de sus a aplicației, a pus-o chiar la început, poate fi și ultima, este ceva custom, nu este ceva legat de sistem, de obicei îmi place să fie cele cu sistem primele, iar după ce am folosit acest namespace, lucrurile merg din nou foarte bine. Și putem să rulăm din nou aplicația, să vedem dacă încă merge. O să-i zic că am 0 mașini, doar să meargă. Ok, la 0 mașini ce se întâmplă? Ei, nu citește nicio mașină, deci nu are ce să facă, se termină programul. Bun, hai să dăm un commit cu biblioteca mașinilor. Bun, și cu modificările aduse. Iar acum hai să creăm o aplicație de tip VPF, căreia să zicem tot episod 7.mașini sau mașini Windows ar trebui, nu? Să știm că e cea pentru Windows. Care, așa cum am mai văzut noi, se bazează pe un fișier XAML, care reprezintă fereastra Windows, în care avem un element Windows și în care ne lasă să construim ce vrem noi. Are un titlu pe care putem să-l denumim mașini, să-l setăm la mașini. Height și width, hai să nu le forțăm, ci să-i zicem size to content egal width and height și atunci el va calcula dimensiunea ferestrei așa încât să încapă acest conținut. Iar ce o să nu uităm aici, să adăugăm o referință și de la acest proiect către biblioteca de mașini și nu către console app, că nu ne trebuie nimic de acolo. Pentru ca să putem calcula lucruri despre mașini, distanțe și parcursuri și putem să afișăm obiecte, mașini și parcursuri în această fereastră. Pentru a le afișa vom folosi, spre exemplu, hai să ne gândim cum vrem să arate. Hai să zicem că pe orizontală vor fi afișate mașinile, iar pe verticală distanțele, sau invers, pe verticală mașinile, iar pe orizontală distanțele pe care le parcurg și timpii. Nici nu știu, cred că o să vedem cum arată mai bine. Hai să începem cu un... Ei, am ținut prea mult pe shift. Nu-i problema. Un list box. Facem liste. Sau pur și simplu items controle. Items control ne permite să afișăm mai multe elemente de același tip pe ecran, folosind un anumit panel în care să le introducă. Vom vedea imediat. Iar în acest items control vrem să avem o sursă de date, de itemuri, legată cumva la lista de mașini. Hai să ne definim așa, mașini, o să avem o listă de mașini, iar în interiorul items controlului, fiecare mașină va avea un item template, cum să arate o mașină. Și poate arăta ceva de genul un text box cu un label pentru nume, în partea de sus, hai să zicem un stack panel, sau mai întâi un data template, că trebuie tipul obiectului din interiorul data template, așa, și în interior o să avem un stack panel. Stack panel-ul pune elementele din interiorul lui unul sub altul sau unul lângă altul pe orizontală. Acesta este vertical. Facem încă unul în interior cu orientare orizontală. Vertical este implicit. Care să aibă un label, să zicem, nu text, content egal nume sau mașină. Mașina, două puncte, iar lângă el un text box în care să introducem
așa, un text box care să aibă textul asociat pe mașină, pe numele mașinii. Știm că în clasa mașină avem nume, o proprietate, deci acum o să o legăm la un text box, să putem introduce numele mașinilor, iar dedesubt, sub fiecare nume, trebuie să avem lista de parcursuri. Lista de parcursuri este un alt items control, care să aibă item source pe parcursuri, adică asta, e o colecție, deci poate fi setată pe un items control. De data asta va fi altfel de items control, vom vedea imediat, dar și el va avea un items control, .item template, de tip data template, și care va conține pentru fiecare dintre parcursuri două textbox-uri cu label-e din astea. Hai să vedem cum o să arate. Bine, va trebui să le dăm niște dimensiuni sau să le punem într-un grid. Oricum mai trebuie un stack panel aici, care să le conțină pe amândouă, că altfel nu merge treaba. Trebuie să avem un container în data template avem un singur element rădăcină. Bun, în loc de mașină aici avem timp și viteză, nu? Parcă astea erau. Și viteză. Acum vom folosi literele românești pentru ultima oară, sper. Am tot zis. Timp, viteză. Așa le zice. În clasa parcurs. Timp și viteză, corect? Ok, iar dedesubt, sub parcursuri, aș vrea să afișez deja gata calculată distanța totală pentru o mașină. Distanța totală, dar acesta nu este un textbox sau este un textbox, dar read-only. Așa e, pentru că proprietatea este doar calculată, doar citită. Hai să-l facem textbox, să puteți copia de acolo. Read-only true. Bun, și ziceam că la label-uri ar fi bine să le facem să le dăm un width fix ca să arate bine pe ecranul unul mai mic, unul mai mare. Bun, așa, așa. Sper că ajunge 200. La titlu aici ar fi frumos să fie un fontul bold. Font weight bold. Vedeți, eu scriu totul din XAML. Nu folosesc toolbox-ul și designer-ul. Am și uitat de ele, dar puteți să le folosiți dacă vreți. Bun. Și ziceam acum că trebuie să ne hotărâm cum vrem să arate, care să fie pe orizontală și care pe verticală. Cred totuși că mai bine mașinile sunt puse una lângă alta pe orizontală. Asta înseamnă că items controlul mare va trebui să aibă un items panel, implicit are un virtualizing stack panel, dar este pus pe verticală. Și atunci trebuie să definim și un items panel template, virtualizing stack panel cu orientation horizontal de data asta, și în VPF este bine și să asociem, să zicem, is item host true la panelul care este parte din items panel template. Bun. Iar acum ce ar mai trebui să facem? Să adăugăm undeva butoane pentru a adăuga mașini și butoane pentru a adăuga parcursuri. Hai să intrăm întâi la parcursuri. Aici undeva, deasupra distanței totale, ar fi frumos să avem un buton cu numele adaugă parcurs, iar sub toate lucrurile astea, în containerul mare, dar nu va fi grid, ci și ăsta va fi un stack panel, vom avea adaugă, am scris altfel, adaugă mașină. Dacă am rula acum, n-ar arăta prea bine, se vede câte ceva, aici vor fi mașinile pe orizontală, un buton, dar în interior nu ne arată nimic. Nu ne ajunge pentru că trebuie să legăm această proprietate și aceasta o putem declara chiar în clasa main window. Să închid programul ăsta, să rămână doar mașină.
putem să ne declarăm ca o proprietate aici și va fi de tipul listă. Acum mai avem o problemuță, că ăsta e read-only collection și nu o listă de parcursuri care să poată crește, așa încât pentru ca să nu mai avem de făcut și fațade și altfel de obiecte, o voi modifica chiar aici și voi folosi un tip interesant, observable collection, care este declarat în System Collections Object Model și atunci vom putea să lucrăm cu parcursurile astea ca un observable collection în loc de un read-only collection. S-ar putea să avem erori dacă vrem să builduim totul, pentru că aici am creat un read-only collection în loc de un observable collection care se poate modifica. Nu trebuie de 2 ori parcursul. Așa, asta e una. Iar alt lucru pe care aș vrea să-l fac este ca să nu avem această listă de parcursuri niciodată null, setată pe null. Și pentru asta vă mai arăt ceva interesant. O clasă poate avea o metodă specială care să nu aibă tip de returnare, numit chiar ca și clasa, mașină. Acesta este constructorul clasei, care poate să facă lucruri de genul parcursuri egal new observable collection de parcurs. Aceasta se întâmplă chiar la început, când cineva construiește o mașină, lista de parcursuri devine o listă goală, dar nu nulă, nu nothing. Acest lucru poate fi făcut și inline, pentru că v-am arătat deja în C#, există foarte multe metode prin care ne ajută să scriem un cod mai frumos și nu mai trebuie să declarăm neapărat acel constructor, ci putem să scriem egal new observable collection după proprietate. Până aici tot în regulă. Acum programul ar trebui să funcționeze în continuare chiar dacă aceasta este observable collection și revenind la proprietatea noastră de mașini, va fi tot un observable collection. De ce ne trebuie observable și nu list simplu sau read-only collection? Păi nu read-only collection ca să putem adăuga în el dinamic de pe butonul de add, de adaugă, iar observable collection și nu listă simplă, că există și clasa list de mașină. Trebuie să-i pun mașină și să-i dau using-ul. Există și clasa asta. Unde mi-a pus? Iar îmi pune episodul 7 undeva sus. Nu prea îmi place. Dar clasa asta, ce nu are? Nu are notificare automată atunci când cineva adaugă în ea mașini, am zis. Observable collection, în schimbare, implementează I notify collection changed, iar obiectele pot implementa la rândul lor I notify property changed, dar nu intrăm acum acolo. Și user interface-ul știe să se actualizeze automat în cazul în care se adaugă obiecte aici. Și asta vom vedea imediat. Bun, acum avem clasa de proprietatea mașini, i-am zis cu ș, o modific și aici, că altfel nu va merge. Timp, viteză totală, tot în regulă. Mai trebuie să facem o legătură între data contextului window și chiar window însuși. Pentru că altfel, dacă nu pot să scriu asta aici, data context egal this, implicit data context e null și nu știe de unde să-și ia mașinile astea. Și acum ori folosesc așa, ori pot să fac aici un relative source să știe de unde să-și ia mașinile. Relative source, ancestor type egal window, să știe că de la fereastră trebuie să-și ia mașinile. Asta e o soluție. Soluții pe care le-am mai văzut mai sunt așa, undeva la window sau la root object, să zicem data contextul egal binding, relative source egal tot așa ancestor type window, sau, și mai interesant, sunt curios dacă asta merge, data context egal binding, asta n-am mai încercat-o, relative source self. Deci data contextul lui window este chiar el. Asta înseamnă. Hai că vom vedea imediat.
Pentru început, ca să vedem totuși că merge sau nu merge, voi zice, și în primul, am uitat de data asta să-i zic să-l inițializez, voi zice aici în constructor că mașini, iar m-am dus prea departe, mașini.add, adaug o mașină. New mașină de, și o să-i pun un nume egal X, numai așa să o văd pe ecran, să văd dacă merge. Vedeți aici când folosesc mașinile, deja inițializatorul ăsta va fi fost rulat. Deci tot ce se întâmplă aici în constructor este după inițializatorii aceștia, așa cum ne așteptăm. Și dacă îl rulez, l-am rulat pe celălalt, pentru că vedeți într-o soluție, unul dintre proiecte are numele bold, scris cu bold. Noi vrem ca ăsta să fie scris cu bold. Acela este cel care pornește și dacă dăm dreapta și zicem set as startup project, îl transformăm pe ăsta să fie primul. Sigur, dacă dai dreapta pe soluție și properties, există undeva chiar posibilitatea să le pornești pe amândouă. Și așa putem face. Start la episodul 5 mașini și start la episodul 7 mașini Windows. Acum când îi dau drumul, Ctrl F5, pornesc ambele. Ați văzut? Mașina are numele X. N-arată prea bine numele ăsta, că e un textbox foarte mic. Trebuie să mai punem și dimensiuni și la textbox-uri. Avem buton și aici. Măcar avem o mașină. Și o distanță totală necalculată. Și a pornit și cealaltă aplicație. Nu o să mai vreau să o pornesc pe cealaltă. Pun pe Windows să pornească și mă duc să corectez ce mai am de corectat. La textbox-uri width egal, 300, viteză 300, la nume 300 și la afișat distanța, hai că după easy only prefer să las întâi funcționalitatea importantă și apoi aceste width-uri. Mai rulez o dată, acum arată mai bine, pot să-i schimb numele, la mașină l-am schimbat. Pot să adaug parcursuri și să adaug mașini, dar dacă dau click pe ele, bineînțeles că nu fac nimic. De ce? Pentru că trebuie să le legăm aceste butoane de ceva dacă vrem să chiar funcționeze. Hai să mai adaug o mașină numai ca să vedem că merge cu două mașini și să vedem cum arată orientate una după alta pe orizontală. Le-ar trebui și un border, așa-i? Mă duc acum să creez un border. Hai să vedem. La acest stack panel deasupra lui aș putea să-i zic un border și să-l includ în interiorul borderului pe stack panel. Pac. Le-a rearanjat el frumos, iar borderul poate avea un border brush, să zicem yellow, un border thickness 2, un margin, în exteriorul lui să aibă 4 pixeli, să zicem, și un padding, e o margine interioară tot de 4, să vedem cum arată. Se vede că fiecare mașină are un border galben, vai ce urât-i. Nu mai am cu design-ul, se vede. Cercăm albastru, poate e mai bine, cred că da. Da, și cu butonul ăsta adaug mașini, cu butoanele astea adaug parcursuri și distanțe totale. Hai să vedem și dacă funcționează și cu parcursuri și cu calcul de distanțe deja. La una dintre mașini o să-i pun o listă de parcursuri și pentru fiecare așa parcurs trebuie să-i dau timpul și viteză. Așa, las un singur parcurs pus acolo dinamic. Vedeți, am 2 și 50, nu am calculat distanța totală, hai să vedem de ce. Poate am scris de greșit ceva. Distanța totală, cred că era numele proprietății. Distanța totală, nu distanță totală. Mai rulăm o dată. Poate avem noroc mai bun. Am rulat aplicația. De ce nu merge? Mai dau cu debug să vedem că poate avem o problemă mai mare. Da, zice că a two-way binding nu se poate face la distanța totală, proprietatea respectivă. Deși eu i-am pus read-only la
textbox, el nu știe când construiește acest binding că noi nu vrem să-l edităm acest text și implicit proprietatea text a lui textbox va inițializa binding-urile sale cu modul two-way, adică în ambele sensuri, dinspre cod înspre user interface și invers. Așa încât îi voi spune că vreau one-way în loc de two-way. Doar de la calcul spre afișare și vedeți că deja avem valorile corecte. Mă asigur că dacă o să schimbăm, nu o să se afișeze valoarea corectă și aceasta este pentru că noi nu implementăm iNotify property changed și nu recalculăm valorile astea, nu spunem că s-au schimbat valorile atunci când se schimbă, așa încât distanța totală să notifice binding-ul său că trebuie reafișat. Dar hai să implementăm asta, că nu e așa mult. Zicem, această clasă implementează iNotify property changed. Ok. Implementarea ei se poate face simplu. Trebuie doar un eveniment declarat de tipul property changed event handler și de obicei eu îmi fac și așa e și un guideline, adică e bine să faceți așa, să ne facem un protected void și chiar și virtual dacă cumva derivăm din clasa asta pentru cine deja a lucrat cu moștenire, deși eu nu prefer moștenirea, mai bine agregare pe cât posibil. On property changed și aici trebuie să ne vină un property name de tip string pentru că așa vrea evenimentul ăla și zicem la property changed evenimentul, dacă cineva s-a asociat cu el, deci dacă nu e null, asta înseamnă semnul ăla de întrebare și punct, invoke și îmi cere să-l invoc cu un sender, obiect, poate fi this, și cu un property changed event args pe care îl pot crea acum și îmi cere un property name exact pe care l-am cerut și eu callerului meu. Scuze. Doar că eu mai vreau să-l fac mai bun de atâta. Vreau să-l inițializez cu null și să-i pun un atribut aici. Oarecum îi zice caller, member, name. N-ați mai văzut atribute poate până acum, dar nu e mare lucru. Dacă acesta este o clasă și el, este o clasă definită de către .NET, e un atribut, se numește, derivată din attribute, și care îmi va permite mie, e o chestiune mai specială, care îmi permite ca acest argument al metodei să fie inițializat de către .NET automat cu numele proprietății în care apelez, sau numele membrului în care apelez metoda asta, și voi face atunci ceva de genul ăsta. Pentru timp îmi definesc un field ca să mă ajute pentru a explicita proprietatea. Aici o să zic return timp. Iar la set voi zice timp egal value. Deci ca și până acum e exact ca înainte, doar că explicitată în mod cu get și set. Dar voi zice și on property changed. Să-i spun că s-a schimbat timpul. Bun. Poate la timp nu-mi trebuia și la viteză, dar la distanță îmi trebuia. O să vedeți imediat. Hai să fac același lucru și cu viteză. Viteză. O să copii asta. Viteză, on property changed. Ei, se mai schimbă ceva. Și distanța se schimbă când oricare dintre timp sau viteză se schimbă. Asta înseamnă că voi putea să apelez încă o dată on property changed. Și acum ar fi frumos să dăm pe mai multe rânduri, că deja e prea complicată treaba asta. Și chiar și set-ul așa. On property change și încă un on property change cu numele de distanță. Aici. Dar ca să nu greșim și mai bine putem folosi operatorul name of și pot să-i dau proprietatea așa în paranteză și atunci ai type save. Dacă greșesc ceva aici, îmi subliniază cu roșu. Ei, asta e timpul și acum la fel trebuie să facem și pentru viteză. O să mut asta, dau întâi un enter așa, mai aliniază el, dar nu chiar cum vreau, mai fac o dată așa, încă o dată așa,
onProperty changed și îmi trebuie asta. Bucată să o mai adaug aici. Și acum, oricând cineva schimbă timpul sau viteza, se notifică faptul că s-a schimbat și distanța. Asta e primul pas. Acum, pasul numărul 2 este să facem ceva similar și la clasa mașină. iNotify property changed. O voi implementa într-un mod similar. Vedeți, deja am cod duplicat, poate ar fi bine să ne facem o clasă de bază pentru astea două, dar nu mai care să... Hai să facem, de ce nu? Îi zicem un public class changeable. Ceva modificabil. Puteam să-i zicem în română, dar acum hai să zicem changeable. Ăsta implementează iNotify property changed. Are cele două, public property changed și onProperty changed așa. Iar astea alte două, în loc să implementeze doar iNotify property change, zicem că derivă din changeable. Și putem lăsa și declarația de iNotify property changed, doar că atunci sigur că nu ne mai trebuie astea, că astea sunt incluse de aici. Și la fel aici, la parcurs. Changeable și explicit scriu că implementează și interfața, pentru că o implementează oricum prin obiectul de bază. Iar la mașină putem face același lucru pentru nume sau putem să lăsăm așa că numele nu se schimbă din program sau nu se schimbă automat. În schimb, atunci când oricare dintre proprietățile timp sau viteză a unuia dintre parcursuri se schimbă, trebuie să zicem că s-a schimbat distanța totală. Așa-i? Acum e un pic mai complicat ce avem de făcut, pentru că trebuie să ne declarăm parcursurile ca field, în primul rând. Bun. Și nu la proprietate. Apoi trebuie să explicităm get-ul și set-ul. Și la get e simplu, returnăm ce era deja, dar la set, pe lângă faptul că punem valoarea nouă observable collection, trebuie să avem grijă să... Aici nu mai trebuie punctul. Trebuie să avem grijă să nu mai ascultăm de anumite evenimente înainte, dacă parcursurile era deja setată, dacă e diferită de nul, atunci... și încă ceva, acest parcursuri nu vreau să-l inițializez ca field, ci mai degrabă o să-l vreau chiar din constructor. Acum fac multe lucruri deodată. Nu asta. Mașină, constructorul. Pentru că vreau să mi se apeleze setul, chiar dacă sunt în constructor. Parcursuri egal new observable collection. Deci primul set la primul set deja să se apeleze aici, să se apeleze deja acest set. Deci dacă parcursul este diferit de nul, vom face ceva, respectiv ne vom dezatașa de la evenimentul collection changed. Ați văzut cum am uitat în listă, dacă am uitat cum se numește? Cu o metodă de-a noastră, o să zicem parcursuri change, collection change, să zic. Pe care o să o asignez după. Dacă parcursul este diferită de nul, plus egal. Trebuie să-mi declar sigur această metodă. Pot să îi zic private, că nu vreau să o văd din afară. Așa. Trebuie să primească sender și cred că event args e, dar de fapt este un notify collection. Cred că notify. Nu îi zice notify collection, cum îi zice? Îi zice notify collection changed event handler. Deci ar trebui să-i zică ceva de genul ăsta. Nu știu dacă îl vedem aici, să vedem. Da, este, dar e pus în alt namespace. În System Collection Specialized. Bun.
Iar în interiorul acestui eveniment, când colecția se schimbă, respectiv când cineva adaugă un element, trebuie să mă atașez cu, și mă rog, și chiar la început, dar vedem imediat, trebuie să mă atașez la evenimentul ăsta de property change de aici. Aia înseamnă că trebuie să parcurg, sau trebuie să zic așa, dacă e.new items există diferit de null, înseamnă că suntem într-un add, altfel, dacă e.old items diferit de null, suntem într-un delete, trebuie să suportăm totul. Trebuie să parcurgem for each parcurs, să zic, in new items. La p-ul ăsta, vedeți, am evenimentul property change și mă pot atașa cu parcurs property changed, o altă metodă de-a mea. La delete trebuie să zic minus egal property changed. Așa, și ce ar mai trebui noi aici, dacă parcursul era diferit de null când se desetează, trebuie să parcurg și aici varp în parcursuri. Așa, cam ceva similar cu asta ne trebuie, numai că de data asta minus egal, și dacă era ceva deja în colecție, deci nu va fi adăugat ulterior, ci era chiar la momentul setării, trebuie să parcurg parcursurile alea și să pun plus egal parcurs property changed, ca și cum ar fi adăugat acum, și mai trebuie să-mi fac un private void parcurs property changed, object sender, notify property, cum îi zice ăsta, property changed event args, de fapt. Ok. Iar aici știu că dacă s-a schimbat parcursul, trebuie să-i zic un property change de distanță totală, nu? S-a schimbat distanța totală când oricare parcurs își schimbă oricare proprietate și tot distanța totală se schimbă și dacă se schimbă colecția în sine de parcursuri. Vedeți, codul e destul de complex, dar există framework-uri care vă fac astfel de changeable și destul de ușor apoi puteți să manipulați obiectele, mai ales dacă sunt copii, părinți, prin diverse metode. Am și eu, cred că unul pus chiar și pe GitHub, dacă nu mi-aduc aminte greșit. Bun. Acum dacă îl rulez, așa cum îi, cu cele două mașini puse, ar trebui că dacă schimb acolo și plec să mi se calculeze automat distanța totală și la fel dacă schimb viteza și plec, la fel trebuie să mi se schimbe. N-am făcut acum butoanele de parcurs și nici de adaugă mașină. Cred că voi mai face un episod, am zis că ăsta e ultimul, dar va mai fi unul, să le implementăm și pe acestea, pentru că acum e târziu și rămâne pe data viitoare. Vom mai da un commit cu toate acestea. Windows App, cum să-i zic, episod 7.1. Mașini. Windows App parțial. E bine la commit așa? Cred că e bine. Vă mulțumesc pentru prezență.